În plus, mai vreau să spun încă o dată, poate, cum se întâmplă în România numai când sunt necazuri, poate încercăm și reluăm bătălia cu birocrația și cu plimbatul hârtiilor și cu aruncatul responsabilității. Aud în fiecare zi doar cereri de mări de salarii, dar n-aud că se întâmplă ceva în acele autorități publice, centrale sau locale, să fie mai puțină birocrație și mai multă responsabilitate. Asta nu vrea nimeni să fie mai responsabil. Toată lumea vrea salariu mai mare. În rest, și salarii mai mari o să fie când o să fie mai multă competență și mai multă responsabilitate. Mesaj foarte clar pentru toată lumea și pentru Ministerul de Finanțe și pentru autorități locale, salarii mai mari când vine competență și responsabilitate mai multă. Că de fapt de acolo se întâmplă toate lucrurile și o spun încă o dată, nu cred că putem să spunem că în 25 de ani am progresat prea mult. Dimpotrivă, cred că am regresat și avem mai multă birocrație și mai multă lipsă de responsabilitate decât aveam acum 25 de ani.